Bun găsit din nou, frumoșii mei! Ce faceți, dragilor? Astăzi vom mai face un mic pas în cursul de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei. Um, După cum știm și dacă nu vă mai aduceți aminte, vreau să repet acest aspect. Acest curs nu este pentru a învăța sau nu are ca scop ca fiecare dintre noi să învățăm să interpretăm o hartă astrală, da? Nu, are ca scop să mă autocunosc, da? Bun, astăzi deschidem caietul cu arhetipuri și vom vorbi despre arhetipul berbecului. Nu berbecul ca persoană, atenție, eu și în etalările mele fac același lucru, încerc să fac uh, să vă induc așa subliminal să înțelegeți că o persoană născută într-o anumită zodie nu este în totalitate doar acea zodie, da? Pe harta noastră natală toți avem toate zodiile, avem toate planetele așezate într-un fel anume, aspectate între ele într-un fel anume, așadar niciun berbec nu e ca celălalt. E adevărat, berbece vin la pachet în ADN-ul lor cu această energie, însă manifestarea lor este diferită. Niciun berbec nu este la fel ca celălalt, insist. Așadar, astăzi vom vorbi despre arhetipul berbecului care, ce să vezi, se află și pe harta ta natală undeva într-o anumită arie a vieții tale. Ce înseamnă la nivel, hai să spunem, literal, ce funcție îndeplinește acest arhetip în fiecare dintre noi? Are funcția de a ne face să fim îndrăzneți, de a ne ajuta să ne protejăm și să luptăm, să dăm din coate, am scris eu aici. Da, imediat revin. Bun, îmi cer iertare, a sunat la ușă, asta e, ce să facem. Continuăm. Am spus că are funcția de a ne face să fim îndrăzneți, de a ne ajuta să ne protejăm și de a da din coate, să ne îndeplinim dorințele, pentru că arhetipul berbecului, în general, vorbește despre dorință, o dorință arzătoare înăuntrul nostru. Acum, de unde se trage acest arhetip cu această energie atât de potentă? Eu am scris aici potență, sexualitate și libido în roșu, da? Pentru că este un semn cardinal, cardinal de foc, ce înseamnă activ și direct. Are nevoie de a penetra, de a pătrunde, de a obține și nu poate obține într-o altă manieră. Nu putem obține sau atinge obiective în altă manieră decât cu această energie directă de penetrare și de potență, da? De voință și de vitalitate. Fiind un semn cardinal de foc, acest arhetip, vorbim despre o energie masculină, este înglobarea energiei masculine din interiorul nostru. Marte este planeta guvernatoare care îi dă această potență acestui semn zodiacal, acestui arhetip. Bineînțeles că vine cu... Astăzi nu vom vorbi despre Marte, despre planete, vom face materiale separate pentru că sunt multe de spus, nu putem să spunem aici mare lucru ca să nu facem, nu vreau nici să fac materiale lungi pentru că nu are sens. Scurt la obiect și să se înțeleagă la nivel global acest arhetip. Bineînțeles că fiecare, așa cum viața este duală și viața vine și cu bune și cu rele, fiecare obiect din această lume în care trăim, fiecare arhetip, fiecare energie, fiecare, nu știu, anotimp, orice este dual, orice vine cu o parte pozitivă și cu o parte negativă. Trebuie să rămânem odată în contextul vieții adevărate, nu alea iluzorii, în care trebuie să înțelegem că există bun și rău în orice avem la dispoziție în această viață. Așadar, acest arhetip vine cu aceste două caracteristici, însă hai să vedem de ce, să spunem așa, este atât de blamat acest arhetip, pentru că de foarte multe ori se vorbește doar pe negativ, da, de această zodie sau de acest arhetip, spunând că este impulsiv, că este plin de furie, da? Că e dominant, că e egocentrist, că e egocentrist, că este egoist, că e agresiv, că e arogant, că e nerăbdător, e competitiv,
nu este diplomat, da, este dominant, teritorial și așa mai departe și e foarte aici pus pe luptă, pe ceartă, pe scandal toată ziua. Se scoate foarte mult în evidență doar această parte din acest arhetip. Însă, ce-ar fi să încercăm să vedem această parte negativă, care e atât de mult scoasă în evidență, ca fiind un lucru pozitiv? În ce sens mă refer? În momentul în care eu am o urgență să fac ceva, da? Deci, doamne, e ceva urgent în viața mea, trebuie să iau atitudine. Nu am cum să nu o fac într-o manieră impulsivă. Pot să folosesc impulsivitatea asta, care chipurile este foarte negativă, pot să o folosesc să-mi rezolv foarte repede problemele, da? Pot să îmi folosesc furia, agresivitatea, da? Hai să le notăm așa. Furia, agresivitatea, lipsa de tact, să zicem așa, și lupta le putem uni între ele și să spunem, ok, în momentul în care cineva mi încalcă teritoriul, mie nu-mi rămâne altceva decât să-mi folosesc partea asta negativă, da? Și să scot din mine cu furie și agresivitate sistemul biologic de a mă apăra, pentru că dacă nu o să fie o proastă care o să fie călcată în picioare la fiecare secundă. Și atunci de ce ni se pare atât de, vai Doamne, um, mm, mm, blamante, pentru că e ca și cum se interzice, domne, să fie agresiv, se interzice când trebuie să fie agresiv, trebuie să fii agresiv, omule dragă, pentru că dacă nu, o să ajungi să te îmbolnăvești, o să ajungi în depresii și o să faci altceva. În momentul în care tu îți dai seama, pentru că de-aia în episodul trecut am vorbit despre soare. Soarele înseamnă conștiința și coerența noastră. În momentul în care eu mă văd pe mine că sunt așa furioasă, dampulea, cum se zice, da, îmi cer scuze, da, asta este, sunt autentică, sunt spontană, mă las, îmi dau voie să fiu așa cum simt acum în momentul ăsta când vorbesc despre acest arhetip, mai ales că este, hai să spunem, în ADN-ul meu, curge prin venele mele, da? Așadar, în momentul în care eu conștientizez că sunt furioasă, agresivă, dominantă, lipsită de tact, doar așa pentru că vrea mușchiul meu, atunci am eu o problemă. Eu trebuie să încep să rectific această atitudine și această poziție de uh, furioasă tot timpul, da? Pentru că toți suntem furioși sau toți avem un impuls înăuntrul nostru, toți avem furie, toți suntem egocentrici, ne place sau nu să recunoaștem, asta este altceva, o altă poveste, toți suntem aroganți, toți suntem nerăbdători la un moment dat sau într-un anume aspect al vieții noastre, pentru că depinde unde ai acest arhetip pe harta ta natală, acolo se vede toată această energie potentă. Ok? De ce nu e ok să intrăm în competiție? Care este marea problemă să intri într-o competiție? Păi dacă tu ai un examen sau dacă tu ai nu știu, ai de... vrei să, hai să spunem așa, ai obiectivul să ajungi mai sus la tine la job sau să ai o firmă, vrei să-ți deschizi o firmă sau ți-ai deschis o firmă și pui pe piață același lucru pe care îl are altul, da? Dacă tu ești, hai să spunem, ai o altă manieră de a face lucrurile, chiar dacă afacerea e aceeași ca celălalt, de ce să nu intri în competiție, o competiție corectă, bineînțeles, în care, domnule, eu îmi fac treaba în felul meu, tu îți faci treaba în felul tău în aceeași afacere, da? De ce e atât de alungată această parte negativă a acestui arhetip? De ce? De ce nu ni se mai dă voie să fim sau nu mai este acceptată nerăbdarea? De ce trebuie să învăț să fiu răbdător sau să stau să aștept la infinit o persoană care încearcă, habar n-am, să
mă îmbârlige că se schimbă și se schimbă și se schimbă și eu văd că nu face nimic. Păi am răbdare, o zi, două, un an, doi, păi până când să ai răbdare, da? Deci aici e vorba despre dați-vă voie să se manifeste în voi această energie, dați-vă voie. Pe pozitiv vorbim aici despre a începe lucruri, despre a trece la acțiune, despre a avea curaj de a îndrăzni să te activezi și să te duci către obiectivele pe care le ai. Curajul, dragii mei, care este atât de, hai să-l numim, scos în evidență în acest arhetip, nu are legătură cu curajul ăla tâmpit în care eu mă duc și mă arunc cu capul înainte și îmi pun gâtul pe linia ferată. Nu, are legătură cu faptul că, în ciuda fricii, că oricine are frici și eu am frici și toată lumea are frici, da? Cine zice că n-are nicio frică, ăla e chiar că e arogant, foarte arogant, da? Așadar, în ciuda fricii, acționez, domne. Și nu e că acționez cu curaj, acționez pentru că am instinctul de a merge mai departe. Energia acestui arhetip este instinctivă, biologică, care iese din noi înșine, dacă îi dăm voie, bineînțeles, dacă o acceptăm, pentru că foarte mulți dintre noi reprimăm această energie, pentru că nu este acceptată de societate. Ce să-ți povestesc? Așadar, vorbim aici despre acțiune necesară, luptă necesară, pentru că aici vorbim despre luptă, este nevoie să lupt ca să, când vreau să încep ceva, nu pot începe nimic dacă eu stau degeaba, dacă nu acționez în ciuda fricii. Vreau să încep un proiect. Băi, cum, Doamne iartă-mă să vorbesc eu despre astrologie pentru că nu sunt astrolog? Ce să mai zic, da? Eu nu sunt astrolog, dragii mei. Eu am informații astrologice. Mi se pare că astrologia pe care eu am descoperit-o, asta psihologică, explică foarte multe lucruri din interiorul nostru și pur și simplu vreau să împart cu voi. Atât. Bineînțeles că mi-e frică. În ce sens mi-e frică? Nu vreau să fiu interpretată greșit cu ceea ce eu fac pe acest canal. Nu vreau să fiu înțeleasă sau creierul nostru să înțeleagă, creierul vostru de fapt să înțeleagă că ceea ce eu spun e bătut în cuie, este despre hai să ne observăm unde avem aceste energii înăuntrul nostru și atât. Bineînțeles că mi-e frică să nu fiu prost înțeleasă, însă acționez pentru că eu am început ceva și trebuie dus până la capăt. Așadar, vorbim aici despre, pe pozitiv, vorbim despre vitalitate. Energia acestui arhetip este energia sângelui care curge prin venele noastre. Este energia care ne ajută, nu că ne ajută, dacă n-am avea sânge în instalații, dragii mei, nu ne-am ridicat din pat dimineața, ok? Despre asta este vorba. Vorbim despre o energie spontană și autentică. În momentul în care ceva iese din tine într-un mod natural, da? Lasă să iasă acel ceva din tine, așa, spontan, autentic, nu contează dacă celorlalți le cade bine, le place ce zici, nu le place ce... Nu este problema ta întotdeauna. Cei care interpretează ceea ce noi spunem, problema e a lor, pentru că nu au capacitatea de a vedea ceea ce încercăm să spunem sau să facem, da? Pentru că de foarte multe ori partea pozitivă se transformă în parte negativă. De ce? Pentru că nu avem curajul să începem lucruri, fiind o energie de curaj, de nou început, de a începe relații, proiecte, nu are importanță, da? Când o reprimăm și nu facem, nu-i dăm viața acestui arhetip în interiorul nostru, trăim o viață plină de furie interioară. Acolo se manifestă autodistrugerea înăuntrul nostru. Despre asta este vorba când depinde cum vrem să vedem. Vrem să vedem motamo, da?
să luăm mot-a-mou partea negativă și să credem că e doar negativă și nu e bună de nimic în viața noastră, sau să înțelegem că și partea pozitivă pe care o putem folosi, dacă nu ne dăm voie să o folosim, o transformăm pe negativ și ne facem rău. Vorbim despre conducere. Conducere ce înseamnă? Acest arhetip nu este un arhetip de, hai să spunem așa, de un lider sau uh, un șef înnăscut. Nu, este despre, când vorbim despre conducere în acest arhetip, vorbim despre acel general de armată care își ia oastea și zice, hai că poți. Este persoana care te impulsează, care te împinge, care îți dă un șut în cur și zice, hai că și tu poți, că și tu ai acest arhetip pe harta ta natală, da? Așa cum fac eu. Nu e vorba de a conduce cine știe ce afaceri sau, da, eu insist, nu vorbim despre berbeci ca persoane, da? Nu este o energie de a conduce ceva măreț. Nu, este o energie de începere a ceva, nu de a de a fi cel mai tare din parcare. Este energia care ne ajută să devenim autonomi și independenți, care este biologic, da? Insist, vorbim despre autonomie, independență, individualism, despre acel eu sunt, eu fac, eu pot. Este acea energie de voință din interiorul nostru care, bineînțeles, ne ajută să fim pe picioarele noastre, siguri pe noi, chiar dacă ne e frică sau chiar dacă ne sperie viitorul, chiar dacă, da, aici vorbim despre o energie de nu optimism neapărat, este o energie de foc. Focul în general, vorbim, înglobează optimismul, însă e un soi de intuiție încrezătoare în viață. Cam asta este pentru mine arhetipul berbecului. Vorbește despre autoafirmare, să învățăm să ne autoafirmăm, să învățăm să ne punem pe noi pe primul loc. M-ați auzit de foarte multe ori și în etalările mele că spun că vorbesc despre egoismul sănătos, nu vorbim despre egoismul acela care calcă pe cadavre, poate fi transformat când nu ne auto-observăm, bineînțeles că putem să începem să călcăm pe cadavre, însă atâta timp cât mă auto-observ și văd, băi, sunt agresivă aiurea, sunt arogantă fără niciun motiv, doar așa am bășini în mine, da? Atunci când văd lucrurile astea, se produce o evoluție în conștiința mea. Când le văd și nu le schimb, atunci este prostie. Îmi pare rău să spun asta, însă hai să revenim, pentru că fiecare dintre noi avem acest arhetip pe harta noastră natală, da? Așadar, acest arhetip are funcția să ne ajute să înțelegem că trebuie să îndrăznim în această viață să mergem către ceea ce ne dorim, către obiectivele noastre, să îndrăznim să ne protejăm în momentul în care suntem invadați, să îndrăznim să invadăm noi teritorii, adică nu să invadăm alte persoane, pentru că în general cam asta face un berbec care e distorsionat, să zicem, sau când energia berbecului e distorsionată, invadează teritoriul celuilalt, se bagă unde nu-i fierbe oala, îți dă sfaturi aiurea, ca să nu zic altă prostie, doar el are dreptate mereu, de aici această aroganță, da? Sunt anumite persoane inconștiente sau cu o conștiință foarte joasă din această zodie, sunt persoane de genul ăsta. Nu țin cont niciodată că în fața lor se află o altă persoană pe care trebuie să o respecti, da? Așadar, pentru că n-au învățat respectul, că nu s-a împărțit respectul la ei, în jurul lor. Aici vorbim despre apărare și protecție. Trebuie să învățăm să, în primul rând, această autoafirmare despre care vorbeam este ca și cum, domne, și eu sunt important, că de-aia berbecul este caracterizat prin verbul a fi, a exista, eu sunt. De ce să nu îndrăznesc să mă
nu să mă expun, de ce nu îndrăznesc să cred că eu, Doamne, am dreptul să exist, am dreptul să mă apăr, am dreptul să mă protejez, am dreptul să acționez cum cred eu mai bine, am dreptul să-mi dau voie să greșesc, chiar dacă mi este frică aici, acționez, în ciuda fricii acționez și învăț ceva de acolo. Despre asta este energia berbecului, da? Așadar, pentru mine cel puțin, mie mi se pare o energie extrem de potentă, pentru că aici eu am scris sexualitate, potență și libido. De ce? Aceste 3, hai să le numim, nu știu, hai să le zicem cuvinte dacă vreți, aceste 3 cuvinte vin de la planeta Marte. Marte este planeta care oferă, să spunem așa, acestui arhetip această potență sexuală, pentru că vorbim despre semnul lui Marte. Hai să-l desenăm ca să, nu știu unde să-l pun aici. Este un cerc cu o săgeată în sus, da? Vorbim despre din centrul meu, da? Din interiorul meu, săgeata arată dorința pe care o am și o unică cale, da, a sunat căcănărie aici, singura cale pentru a putea ajunge acolo este să penetrez. De-aia vorbim, da? Este, hai să spunem, simbolul falusului, dacă vreți, de-aia vorbim despre energie masculină, însă în planeta Marte și în acest arhetip se află potența noastră sexuală, arată cât suntem nu cât suntem de buni la pat, vai de mine ce să-ți povestesc, trebuie să mergem doar pe partea aia. Acolo se află modul în care, unde este Marte pe harta noastră natală, aspectele pe care le face, arată cum ajung eu să fiu o cuceritoare, cum cuceresc, cum îmi folosesc energia marțiană ca să penetrez ce obstacole, da? Nu vorbim doar despre sexual. Da, arată și partea noastră sexuală, bineînțeles că este mai, nu știu, mai focoasă, mai așezată, mai depinde în ce semn zodiacal se află, în ce, da, aici dacă vorbim despre un Marte în berbec, într-un semn de foc mă refer, da, cardinal, activ, vorbim despre persoane extrem de potente din toate punctele de vedere, inclusiv sexuale, inclusiv, nu știu, așa, în viață, în general, foarte îndrăznețe și tupeiste, da? Așadar, de aici îi vine acestui arhetip toată această potență și libidoul și îndrăzneala și îl vezi când energia berbecului este activă în interiorul nostru, suntem persoane care umplem camera. Când intră, e ca și cum ar fi macho alfa și femela alfa, da? Intră și nu are nevoie de niciun fel de prezentare. Se simte prezența. Asta este potența din toate punctele de vedere, da? Așadar, cam asta este informația cu care vreau să rămâneți, dragii mei. Nu mai faceți confuzie, încercați să rumegați ceea ce ați auzit acum și toate întrebările sau dubiile pe care le aveți, aștept să le puneți în comentarii și o să vă răspund cât mai bine pot eu. Bun, ne oprim aici pentru că avem de trecut la următorul arhetip, Taur. Vă pup! Ceau!